Bună ziua, stimați reprezentanți mass media, stimați cetățeni, tocmai am finalizat ședința Comisiei Naționale Extraordinare Sănătate Publică. Recunosc că au fost discuții aprinse, au fost discuții în contradictoriu, dar în linii mari am ajuns la concluziile necesare pentru a întreprinde acțiunile care membrii Comisiei Naționale Extraordinare Sănătate Publică le consideră la etapa actuală suficiente în limita mandatului pe care îl are actualmente guvernul în demisie, de a le impune pentru sau în speranța diminuării extinderii epidemiei în Republica Moldova. Vă informez că la începutul ședinței Comisiei Naționale membrii Comisiei au fost informați de către directorul interimar a Agenției Naționale Sănătate Publică, Vasile Guștiuc, despre situația pandemică actuală din Republica Moldova. Toate raioanele din Republica Moldova sunt, practic, în cod roșu. Cea mai gravă situație se atestă la ora actuală în municipiul Chișinău. Atrag atenția asupra faptului că codul roșu se instituie în momentul în care se excede numărul de 100 de infectări, 100 de persoane infectate, la 100.000 populații. Exemplu municipiului Chișinău, avem 1.460 de cazuri de infectări la 100.000 populații, ceea ce excede de circa 14 ori limita instituirii codului roșu. Situația este gravă inclusiv în anenii noi, 738 de cazuri la 100.000 populații. Ialoveni, 589, Strășeni, 588, Briceni, 560 și așa mai departe. Ați văzut și dumneavoastră ieri seara care au fost rezultatele pentru ziua de ieri a nivelului de infectare. Cel mai grav lucru care îl văd și care îl văd și membrii Comisiei Naționale Extraordinare în Sănătate Publică este faptul că în stare gravă, extrem de gravă, sunt 331 de pacienți, în stare gravă peste 1.700, dar cel mai îngrijorător este faptul că crește numărul de persoane, pacienți intubați. La ziua de ieri seara erau deja 79 de persoane. Prin urmare, după îndelungate dezbateri, efort de convingere, argumente, Comisia Națională Extraordinară a ajuns la următoarele concluzii. Modificăm programul de lucru a centrelor comerciale, a unităților comerciale nealimentare, care urmează, începând cu ziua de mâine, să-și înceteze programul de lucru la ora 18.00. Lucru care, considerăm noi, va permite degajarea fluxului de persoane în orele de seară, nu doar din municipiul Chișinău, dar per total în țară. Totodată, din același considerent, s-a luat decizia de a încadra programul de lucru a piețelor agroalimentare și a piețelor nealimentare de la ora 7 dimineața până la ora 15.00. Acțiune care, după noi, iarăși va permite o degajare a fluxului de persoane în piețele agroalimentare și nealimentare. Cu atât mai mult cu cât decalajul între ora 15, când se urmează să fie închise piețele, și ora 18, când urmează a fi închise centrele, unitățile comerciale nealimentare, va permite și o fluidizare a transportului public, a persoanelor care utilizează transportul public. Restaurantele. Am luat decizia de comun acord
ca restaurantele să-și înceteze programul cu clienții la ora 20:00, urmând ca între ora 20:00 până la 7:00 dimineața, dacă doresc, pot să-și continue activitatea în regim de livrare. Am decis să interzicem organizarea și desfășurarea în unitățile de alimentație publică, anunților, cumătriilor, aniversărilor și altor evenimente. Se interzice organizarea și desfășurarea cu prezența fizică a persoanelor, a conferințelor științifice, adunărilor și întrunirilor profesionale în masă, olimpiadelor, competițiilor sportive. Se interzice organizarea și desfășurarea în spații închise și deschise a expozițiilor, festivalurilor, târgurilor agricole specializate, precum și a evenimentelor comerciale. Rămâne în vigoare restricția de desfășurare a activităților cu prezența spectatorilor în incinta teatrelor, cinematografelor, sălilor de concerte, caselor de cultură și așa mai departe. Reiterăm, pentru că au fost unele neînțelegeri în ceea ce privește obligativitatea prezentării testului COVID, sau mai corect să fiu, testului care atestă lipsa virusului COVID a cetățenilor noștri care vin pe sensul de intrare în Republica Moldova. Prin urmare, am stipulat expres obligativitatea prezentării la intrare în țară a testului COVID făcut cel puțin cu 72 de ore înainte de momentul traversării frontierei de stat a Republicii Moldova. Cetățenii noștri care nu vor avea testul COVID la momentul trecerii frontierii, pe sensul de intrare în Republica Moldova, vor fi obligați să completeze fișele epidemiologice, să indice cu exactitate telefoanele de contact, adresa de la domiciliu, în așa fel încât serviciile de control să poată verifica autoizolarea dânșilor pentru o perioadă de 14 zile calendaristice. Repet, cetățenii care la intrare în țară nu vor avea testul negativ COVID vor fi obligați să stea 14 zile în carantină, care poate fi întreruptă în cazul în care după a 10-a zi se face testul COVID și în situația în care testul este negativ, pot întrerupe înainte de termen autoizolarea. Același lucru este valabil inclusiv pentru o serie de cetățeni de-a noștri care au fost scoși din excepțiile de a prezenta, de obligativitatea prezentării testului COVID la intrare în țară. Și mă refer aici inclusiv la elevii și studenții noștri care studiază în străinătate și care intenționează să revină în Republica Moldova. Organizarea procesului educațional a provocat cea mai mare dezbatere în timpul ședinței. Recunosc că am pledat pentru sistarea generală a sistemului de învățământ. Însă, argumentele invocate atât de Ministerul Educației, cât și de epidemiologi, nu au întrunit numărul necesar de voturi pentru a întrerupe procesul educațional. Prin urmare, decizia la care s-a ajuns în mod consensual este să delegăm la discreția administrațiilor publice locale de nivelul 1 și 2, împreună cu administrațiile școlilor, grădinițelor, cum vor proceda în funcție de situația epidemiologică locală. Pentru că, dincolo de faptul că practic toate raioanele sunt sub cod roșu, totuși există localități unde situația epidemiologică este de bine de rău, nu atât de gravă. Prin urmare, va rămâne la discreția directorilor de instituții de învățământ, instituțiilor preșcolare, să decidă de comun acord cu primarii
dacă sistează procesul de învățământ, inclusiv pentru clasele primare, sau există condițiile necesare pentru a continua studiile cu prezența fizică. Acestea au fost în linii mari deciziile adoptate de către în cadrul ședinței de astăzi a Comisiei Naționale Extraordinare Sănătate Publică. Un lucru foarte important care vreau să-l menționez în cadrul acestui briefing de presă este că toate structurile de control vor fi antrenate masiv pentru monitorizarea și verificarea gradului de realizare, respectare a acestor restricții care au fost aprobate astăzi în cadrul ședinței. Cunoașteți cu toții că una este să fie restricția pe hârtie și alta este ceea ce vedem în modul real în viața cotidiană în stradă. Prin urmare, după repetate ședințe, atât cu reprezentanții Ministerului Afacerilor Interne, cu Agenția Națională Sănătate Publică, cu Agenția Națională Securitatea Alimentelor, alte structuri și departamente care, în mandatul cărora intră controlul respectării acestor restricții, vor face razii permanente, inclusiv în zilele de odihnă, pentru a verifica, repet, gradul de respectare a restricțiilor corespunzătoare, cu repercursiuni foarte dure pentru cei care vor încălca aceste restricții. Am convenit cu structurile de control să raporteze cu strictețe despre încălcările înregistrate sau despre situația generală în urma monitorizării efectuate. Pe de altă parte, sunt recunoscător domnului academician Tighineanu, președintele Academiei de Știință din Moldova, care au venit cu o propunere să includem în șirul restricțiilor, nu o restricție, dar o recomandare prin care chemăm mediul academic, mediul științific să se implice plenar în procesul de comunicare, în procesul de explicare a ceea ce înseamnă pericolul pandemiei, a ceea ce înseamnă acțiunile necesare pentru a depăși sau a opri extinderea COVID-19, indiferent de tulpină, în țara noastră, lucru pentru care îi suntem recunoscători domnului academician și chiar îndemn în numele meu și în numele guvernului tot mediul academic și științific din Republica Moldova să fie proactiv în acest sens. Cunoașteți cu toții cât de dăunător sunt știrile false, atât în raport cu vaccinurile care le folosim sau urmează să le folosim în timpul apropiat în Republica Moldova, cât și referitor la posibilele sau imaginabilele efecte negative ale acestor vaccinuri. Nu avem altă șansă de a depăși pandemia decât prin respectarea restricțiilor sanitare, epidemiologice, dar mai cu seamă prin vaccinarea generală a populației. Ați văzut și dumneavoastră știrile de azi. Vreau și eu să profit de această ocazie pentru a le aduce sincere mulțumiri partenerilor noștri de dezvoltare, care înainte de termen, pentru că partida de la Pfizer, care era inițial prevăzută să ajungă în Republica Moldova pe 26 martie, acele 24.570 de doze de vaccin de la Pfizer, iată că s-a găsit posibilitatea să fie livrate mai devreme în Republica Moldova, ceea ce înseamnă că deja de mâine Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale poate distribui și aplica, începe vaccinarea populației cu vaccinul Pfizer. Totodată, pe 22 martie, urmează Republica Moldova, iarăși pe linia COVAX, la fel ca și în cazul Pfizer, să mai primească 21.600 de vaccinuri AstraZeneca, iar ulterior, în aprilie, exact peste o lună, 22 aprilie, să mai beneficiem de o partidă mare de 72.000 de vaccinuri, iarăși AstraZeneca.
Totodată, suntem în așteptare și a unui nou lot de vaccinuri din partea României, lucru pentru care, iarăși, le suntem recunoscători. Stimați ziariști, stimați cetățeni, vă rog, vă implor, singura soluție de a încetini sau, dacă doriți, chiar de a opri extinderea pandemiei în Republica Moldova este autoizolarea. Încercați în măsura posibilităților să evitați ieșirile în public, dar mai cu seamă să evitați aglomerațiile. Vă rog din suflet, în special cetățenii noștri vârstnici care au peste 63 de ani, să nu ieșiți în stradă fără necesitate absolută. Depinde de noi, depinde de fiecare dintre noi, dacă vom reuși, prin disciplină, prin solidaritate, să punem piept acestei pandemii. Pe de altă parte, permiteți-mi să fac un apel și către politicienii Republicii Moldova, în situația în care acest guvern este un guvern în demisie, cu prerogative trunchiate, cred că este cazul ca săptămâna viitoare să fie convocată o ședință specială a Parlamentului cu participarea guvernului în demisie, dar și cu participarea președintelui Republicii Moldova ca, de comun acord, să convenim asupra acțiunilor următoare sau imediat următoare care se vor impune în funcție de situația epidemiologică pe moment. Consider că este cazul, dar și situația, ca fiecare dintre ramurile puterii din Republica Moldova, toți împreună, în mod colectiv, să ne asumăm responsabilitățile. Suntem responsabili în fața fiecărui cetățean, dar suntem responsabili și față de societate în general. Acestea fiind spuse, dați-mi voie să vă mulțumesc pentru atenție și să vă urez sănătate, multă sănătate și să vă îndemn să aveți grijă de dumneavoastră și de cei dragi inimilor dumneavoastră. Vă mulțumesc!